până și cei mai mari admiratori ai lui Vlad Țepeș nu realizează că acesta a conceput și lansat cea mai complexă operațiune din istoria românilor până la război de dependență din 1877. Aceasta nu este deloc clickbait, repet răspicat, nimeni nu rivalizează cu el. Ștefan cel Mare s-a războit cu toți vecinii, chiar în teritoriile lor și cu succes. Însă niciodată nu a invadat teritoriile cele mai mari puteri militare a vremii, otomanii. Mircea cel Bătrân a atacat bazele acângiilor în Bulgaria otomană, însă doar pe cele de la Carnovasă, nimic altceva. Mihai Viteazul a atacat cazalele otomane, însă acestea erau la nordul Dunării și nu pe toate. Acțiunile sale la sudul Dunării au fost foarte limitate și chirurgicale, fiind de fapt o dezvoltare tactică a operațiunilor de la nordul Dunării. Doar Vlad s-a încumetat să atace toată linia Dunării, pătrunzând chiar până la 10 km în interiorul teritoriului otoman. Aș îndrăzni să spun chiar că, privite în contextul resurselor vremii, operațiunile lui Vlad Țepeș din iarna și primăvara anilor 1461-62 au implicat semnificativ mai mult efort uman și logistic decât războiul de independență din 1877 și sunt ca amploare proporțional comparabile abia cu operațiunile românești din primul și al doilea război mondial. Poate. Problemele istoricilor. Înaintea echipei noastre, doar istoricul Marian Coman s-a mai încumetat să realizeze o reconstrucție detaliată a operațiunilor militare ale lui Vlad Țepeș de la sud de Dunăre, elaborând totodată o hartă detaliată a acestora. Principala problemă a istoricilor români este însă că ignoră izvoarele otomane, în special registrele fiscale otomane, defterler, contemporane evenimentelor, singurele în măsură să ofere indicii prețioase despre locuitorii localităților afectate. Avem norocul de a ne fi păstrat registrul otoman contemporan al provinciei Sanjak, Nicopole, cea mai afectată de operațiunile lui Vlad. Acestea îi urmează o serie de registre ale aceleiași provincii, precum și ale provinciilor vecine, între care Sanjakul Silistrei, care acoperea Dobrogea de astăzi până dincolo de Isaccea. Astfel, putem urmări cu precizie atât evoluția, cât și realitatea demografică a zonei, cât mai ales categoriile etnice și sociale care locuiau acolo. Musulmani, ori creștini, bulgari, valahi, ori turci, simpli reaia, adică plătitori de impozite, sau sate de voinici privilegiați. Tot pe baza acestor registre putem identifica cu exactitate satele atacate de Vlad în Sanjakul Silistrei și în cel al Nicopolei. O lacună semnificativă în documentare o reprezintă zona centrală al Dobrogei, ceea ce indică o populare rarefiată până către mijlocul secolului al XVI-lea. Cele mai dense concentrări de localități se află în nord, în jurul Isaccei, și pe malul Dunării, respectiv în sudul Dobrogei, în jurul Silistrei și Turtucaiei. Și aici intervine a doua problemă a istoricilor români: fixațiile naționaliste. Prioritatea acordată granițelor actuale ale României și dihotomiei români versus otomani deformează tabloul istoric real, de parcă Vlad s-ar fi bătut exclusiv cu otomanii în 1462. Și să nu uităm că în timp ce otomanii înainteau spre Valahia, Ștefan cel Mare mărșăluia spre Chilia, cetate ce aparținea lui Vlad, dar era apărată de o garnizoană maghiară. Despre acestea însă într-un episod special. În fine, un alt mare noroc este acela că dispunem de mai mulți cronicari otomani care au fost martori oculari ai evenimentelor. Enverii, Pseudo Rui Celebi și autorul care a prelucrat una dintre copiile cronicii lui Oruci. Planul de luptă. Cronicarul otoman Oruci este cheia.
Ceea ce relatează el se potrivește perfect cu ceea ce îi raportează Vlad seniorului său, Matia Corvin, în celebra scrisoare din 11 februarie 1462. Oruci consemnează veridic că Vlad și-a împărțit trupele în 6 coloane, punându-le să atace tot atâtea puncte de peste Dunăre. Isaccea, osmană Sacci, Hârșova, osmană Hârșova, Silistra, Turtucaia, osmană Tutracan, Ruse și Nicopole. Această dispoziție tactică explică cum au putut trupele valahe să opereze pe impresionanta distanță de 600 de kilometri fără a pierde efectul surprizei, împiedicând astfel mobilizarea trupelor de a Cângii și formarea unor focare semnificative de rezistență în jurul acestora. Că beii locali au fost cu totul prinși pe nepregătite, ne confirmă raportul lui Cezare din Florența, despre care vom vorbi în ultima parte a acestei serii, căci este cu totul remarcabil și ne dezvăluie un episod inedit din cariera militară a voivodului muntean. Din cele expuse rezultă că Vlad nu a putut comanda personal decât una dintre coloane. Privind cu atenție harta, observăm că atacurile valahe formează 3 grupuri distincte, clustere operaționale, ceea ce indică faptul că Vlad și-a structurat forțele în 3 grupuri operaționale independente. Cronicarii otomani relatează în unanimitate că Vlad și-a trimis pe cel mai important boier, probabil pe Marele Vornic sau pe Marele Spătar, spre estul țării, împotriva trupelor vecinului moldovean care operau în zonă. De asemenea, observăm că cea mai mare intensitate a operațiunilor se înregistrează în Sanjacul Nicopolei, unde, foarte probabil, voievodul însuși și-a condus trupele mobilizate în jurul Bucureștiului. Aceasta ar explica totodată de ce faimoasa sa scrisoare a fost redactată la București în februarie 1462. Nicopole, reședința Sanjac Beiului, era prin urmare ținta sa principală. După cum relatează chiar el în scrisoarea cu pricina, voievodul muntean nu a acționat singur în această zonă. De fapt, persoana respectivă trebuie să fi jucat un rol atât de important în desfășurarea operațiunilor, încât este singurul pe care Vlad îl menționează pe nume. Un anume, Nagoi. Echipa noastră l-a identificat cu Neagoi de la Craiova sau de la Strehaia. Acest boier fusese ridicat în cel mai înalt rang boieresc, anume cel de velic, sub predecesorul lui Vlad, Vladislav al II-lea, în anii 1450. El este totodată fondatorul puternicii familii a craioveștilor, care timp de 2 secole a controlat Oltenia cu mână de fier. Neagoe a trecut Dunărea din partea Olteniei concomitent cu Vlad, încercând astfel să prindă Nicopolea în clește. Cetatea a rezistat însă, iar niciun izvor nu sugerează că s-ar fi aflat vreodată în pericol iminent. Hinterlandul său, în schimb, a fost devastat. Problema moldovenească. Înainte de a vă revela ce am descoperit în registrele otomane, apropo, în bună parte nepublicat, dumneavoastră fiind primii care află asta înaintea colegilor mei de preaslă, să vă împărtășesc entuziasmul meu legat de domeniile Davidescu. Vă prezentăm produsele de pe domeniile Davidescu numai și numai fiindcă suntem absolut fascinați de ele. Iar după descoperirea acestui vin ars, am devenit cu adevărat dependenți. Habar nu aveți, vă spun iarăși, ce eforturi supraomenești depunem în timpul filmărilor, nu-i așa, Albert, să nu golim această sticlă. Acum însă am ajuns la fundul sticlei și domeniile Davidescu trebuie să ne trimită întăriri. Astfel, cum ne-am găsit inspirația de a oferi cele mai bine documentate episoade și fascinante istorisiri. Am însă o mare problemă. Prietenii de la Hermann Istoric au descoperit și ei obsesia noastră cu aceste produse, iar de acum încolo rezervele noastre sunt în mare pericol. Fiți așadar cu ochii pe această sticlă să nu dispară. Da,
Mulțumim, domnule Davidescu, că susțin tot acest an costisitoarea producerea episodelor noastre. Hai noroc și nu uitați, când o fi mai rău, așa să ne fie. Ca la 4 dimineață, când se duc olteni în piață. Atunci când am meditat celebra scrisoare din 1462 în acest volum al corecției Corpus Draculianum, am luat la puricat toate localitățile menționate și identificate, mai mult sau mai puțin acurat, de multe generații de istorici români. Și totuși, până și noi am căzut în capcana perspectivei românocentriste. Primele două localități menționate sunt Novasel, satul nou în traducere din slavonă, și Cartal, toponim vădit, turanic. Nici noi, nici predecesorii noștri nu am reușit să le identificăm cu acuratețe, ci doar speculativ. Și aceasta deoarece cu toții am căutat unde nu trebuia, anume în Dobrogea actuală, plecând de la prejudecata că Vlad ar fi atacat exclusiv ținte otomane. Ori Novasel nu este altul decât actualul sat Novoselivți, din sudul Bugeacului, în Ucraina de astăzi. În imediata sa vecinătate se afla, până în secolul XVIII, satul Cartal. Denumirea a supraviețuit până astăzi doar prin numele lacului pe malul căruia erau amplasate ambele sate. Acestea se găsesc la aproximativ 2,5 km nord de Ixaccea, cel mai important vad al Dunării din regiune. Pe la nordul Isaccei, de-a lungul malului Dunării, trecea artera comercială esențială spre Chilia, care lega Transilvania prin pasul Oituz și de-a lungul Milcovului de Marea Neagră. Tot pe acest drum circulau și convoaiele de aprovizionare a garnizoanei Chiliei. Este prin urmare de așteptat ca moldovenul Ștefan cel Mare să fi început operațiunile de asediu ale cetății tocmai prin tăierea căilor de aprovizionare. Blocada militară și presiunea asupra hinterlandului unei cetăți reprezenta cea mai simplă și mai puțin costisitoare metodă de asediu în epoca premodernă. Aceeași tactică pe care otomanii o aplicaseră deja în primul asediu al Constantinopolului, spre exemplu, în anii 1390. Boierul de rang înalt fusese trimis așadar de Vlad împotriva trupelor moldovene care operau din aceste două localități cu scopul de a exercita presiunea asupra rutelor de aprovizionare mutene. Tot aici atacaseră moldovenii, după cum ne informează unanim cronicarii otomanii contemporani, și nu prin regiunea Buzăului, așa cum bănuisem și noi împreună cu predecesorii noștri. Vedem astfel cum prejudecățile generează tradiții istoriografice false. Ne luăm așa unii după alții și nu ajungem nicăieri. Unii istorici mai recenți au avansat ipoteza că moldovenii ar fi avut un pact secret cu otomanii, sau cel puțin că Ștefan ar fi profitat de campania sultanului și de presiunea exercitată asupra lui Vlad pentru a-i smulge Chilia. De ce și cum? Vom reveni pe larg într-un episod special. Până atunci, abonați-vă pentru a nu rata și țineți aprins acest canal. Observăm însă că faza de tatonare a asediului Chiliei începuse deja înainte de operațiunile lui Vlad împotriva țintelor otomane, operațiuni care au condus în cele din urmă la decizia sultanului de a-l elimina definitiv. După cum am arătat în prima parte a acestei serii, sultanul încercase deja să-l captureze în viață pe Vlad încă de la sfârșitul anului 1461, ca urmare a erodării încrederii în el. Știuse oare Ștefan de această mișcare? Sau îl săpase chiar el la poartă alături de opoziția munteană? Nu ar fi deloc de neconceput pentru un diplomat atât de iscusit și bine conectat precum Ștefan al Moldovei. Dumneavoastră ce credeți? Scrieți-ne mai jos în comentarii. Dar vă rugăm, nu începeți cu povești naive cum că Ștefan și Vlad erau rude și, vezi, Doamne, se purtau ca sfinții unul cu altul. Au fost atâția frați de sânge care și-au scos ochii unul altora. Să nu uităm că Vlad pierde tronul în fața fratelui său, Radu. Iar acesta nu a fost singurul frate cu care s-a războit. Iar Ștefan
și-a ucis propriul unchi, care unchi își ucisese propriul frate, pe Bogdan al II-lea, tatăl lui Ștefan. Alte puncte atacate. Operațiunile s-au extins însă rapid și asupra Isaccei vecine, precum și asupra celorlalte vaduri din regiunea Dobrogei. Scopul evident era acela de a împiedica trupele otomane să traverseze Dunărea. Operațiunile au fost de mai mică amploare în această zonă, deoarece, după cum spuneam, nu existau prea multe ținte. Urmează apoi Silistra și Turtucaia, cele mai importante localități nordice ale Sanjacului Silistrei și cele mai însemnate cuiburi de acângii din regiune. Firește că țintele au fost în primul rând hinterlandurile acestora. Și aceasta din mai multe motive. Oamenii lui Vlad nu puteau transporta echipament greu de asediu, altfel nu ar mai fi putut menține ritmul alert al înaintării și ar fi riscat să irosească avantajul surprizei. Pe de altă parte, spre deosebire de localitățile din jur, cele două centre erau puternic fortificate, ceea ce înseamnă că Vlad le-a devastat cel mult suburbiile. În fine, era mult mai înțelept să fie pustite satele din care se recrutau acângii și în care aceștia își asigurau subzistența. Vedem în menționata scrisoare a lui Cezare că beiul, probabil cel al Silistrei, nu și-a putut mobiliza oamenii, deoarece aceștia se împrăștiaseră deja. Deci, obiectiv împlinit de munteni. La o distanță considerabilă de hinterlandul Turtucaii, sau Tutracan în otomană, urmează grupul de sate de la est de Nicopole. Această distanță sugerează că grupul muntean care opera aici era distinct de cel care acționa în Dobrogea. Altfel, de ce ar fi sărit toate aceste sate în cale? Majoritatea satelor din acest grup erau locuite de voinici, lucru pe care îl constatăm în registrele de recensământ otomane. Scutirile fiscale de care beneficiau locuitorii indică atribuții militare. Mai mult, unii dintre ei poartă nume vădit românești, cu articol hotărât ul la sfârșit, spre exemplu, trăsătură morfologică specifică exclusiv limbii române. După cum am învățat în acest episod, vlahii sudunăreni formau nucleul trupelor de voinici, voinuc, care reprezentau unul dintre principale bazine de recrutare ale acângilor. Avem, prin urmare, răspunsul la întrebarea existențială a istoriografiei române. În ce limbă se înjurau între ei oamenii lui Vlad și cei ai beilor otomani vecini? În română. Cei care cunosc celebra scrisoare din februarie mă vor întreba pe bună dreptate: de ce spune Vlad că au ucis, și citez, turci și bulgari? Trebuie să insist din nou că oamenii acelei epoci nu denumeau populațiile așa cum o facem noi astăzi. Ei operau cu noțiuni mult mai generale de natură politică și geografică. Când Vlad vorbește de turci, are foarte probabil în vedere musulmanii, iar când vorbește de bulgari, se referă la provincia Bulgaria, adică la locuitorii fostului țarat bulgar, poate chiar direct la creștini. Scrisoarea vrea să spună de fapt că au ucis deopotrivă musulmani și creștini. Firește că nu putea să se laude deschis cu uciderea creștinilor, un motiv în plus, deci, să recurgă la termenul geografic de bulgari. Aceeași realitate o regăsim și la vestul orașului Nicopole, unde a acționat Neagoe. Pe lângă satele de voinici, vreo două făceau parte din ziametul beiului, un timar de dimensiuni considerabile, deținut exclusiv de demnitari otomani de rangul cel mai înalt. Trăgând linia, Vlad a distrus principale 6 vaduri ale Dunării, bazinele de recrutare ale acâncilor și bunurile personale ale beiului de Nicopole, ceea ce sugerează un posibil conflict personal al voivodului cu acesta. Beiul făcuse parte din conjurația care încercase să-l captureze pe Vlad în apropierea Giurgiului în toamna târzie a anului 1461. Ce a ieșitul lui Vlad și mai ales unde au condus toate acestea vom vedea data viitoare, în ultima parte a acestei miniserii. Până atunci, creștini ori musulmani, vă rugăm cu insistență să trageți în țeapă orice buton de abonare și orice clopoțel de notificare care vă iese în cale. Sunt
dr. Adrian Gheorghe, membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Dracolianum, care se ocupă cu strângerea, editarea, traducerea și interpretarea tuturor izvoarelor de orice natură și proveniență de la și despre Vlad Țepeș Drăculea. Ca devotat logovăt al său, vă transmit urarea cu care măria sa obișnuia să-și încheie scrisorile slavone. Și Dumnezeu să vă veselească. Amin.